Sunt oameni care atunci când merg stârnesc mila celor din jur. Fiecare pas pare să le fie un chin pentru că suferă de artroze. În artroza genunchiului, numită gonartroză, se produce o degradare a cartilajului articular. Factorii favorizanți sunt solicitările mecanice, obezitatea, menopauza, diabetul și varicele membrelor inferioare. În gonartroză apar cragmente, pocnituri, dureri la mers și în repaus, dificultatea de a se deplasa. În cadrul Centrului Medical Medreflex Line avem soluții eficiente de diagnostic și tratament. Folosim tehnici naturiste de tratament, unde baza o reprezintă infiltrațiile. Avantaje: folosim formule complexe naturiste homeopate care nu au contraindicații și efecte secundare, pot fi aplicate la orice vârstă, pot fi folosite în paralel cu alte tratamente și pot fi folosite chiar și de către bolnavii de cancer. Sunt dr. Petre Mureșan. Vă recomand cu căldură aceste tratamente. Vă invit și vă aștept la noi cu drag.